da, stați așa, uite cum stă treaba. Treaba să că mi se rupe pula de rabla ta, odată, tu știi asta. Când mă vezi în spate, te apucă de-amblaua. Da, și încerci ceva, apăși pedala, dar nu se văd nimica. Scoate, dau fum, da, mie mi se rupe pa, da, că eu stau în seria, ha, 1, ca și mine sunt stăpânul, seria 1 sunt stăpânul peste voi. V-am pus capac, n-aveți ce să faceți cu noi, da, becle n-are ambițioși, vă dăm la muie, noi nu suntem niște proști, da, uite-te cumva, uite-te așa, cartier la ochi și bla, poți să zici bla, poți să zici ce vrea pula ta, am mai multe gagici decât a avut toată familia ta, cu taică-to și bunică-to. V-am făcut așa, pa, eu nu-ți din odată. Nu se mișcă belea, odată sunt belea. Ascult și maneaua, că așa stă treaba. Să se miște cumva frăjala, da, de Beclan. Eu nu-ți din, nu sunt capitan din Beclan. Seria 1, ca și mine sunt stăpânul. Când îl vezi în spate, te apucă plânsul. Ha, câștigă zi la muie. Orice-ai face, da, tu știi asta. În spatele tău stă seria 1, da, seria 1. Eu sunt stăpânul, sunt Dinu. Înțelegi, bă, care-i filmul? Filmul nostru e mult mai high decât al vostru și vă facem fără să avem niciun rost. Leu în spatele tău, faci pe tine zău, te-ai pierdut sau ce dracu, bău? Bau și pa. Când vezi leu în spatele tău, dă-te așa, dă-te în spate, dă-te în față, mi se rupe. Pa, te-am făcut, da, de atâtea ori știi asta și n-ai cum să mă întrebi, da, și când mă vezi ți-am spus, lasă linia, că nu-i tot tine, nici de rabla ta, n-ai tu pe o așa, n-ai tu pe un fine. Să te fute în gură bine sau să te fută cine vrea, că nu mă timp. Nu te țină să te iei cu noi cu mâna. Da, sunt Dinu și-ți dau la muie toată viața ta, că ai trăit degeaba la vârsta ta. Te văd, da, și-am 18 ani și îți dau la muie, parcă aș fi primul dintre golani. Ionuț Dinu, number one, seria 1. Eu știu ceva fain, să știi că îmi place, ce